aveam 15.000 de euro și dacă n-aveam. Mamă, și mi-au dat ăștia afară din casă. Nu știu, am 20, 50, nu știu dacă fac 10 milioane, poate plec undeva la hotel. Stai că poate sun pe cineva acum, îl sun pe Alex. Hai, Doamne, iar l-au dat afară. Da, eu cred că vrea banii ăsta. Alo, da? Ce mai faci, mai frățioare? Cu ce ocazie mă suni azi? Nimic, frățioare, m-am trezit dimineața și m-am gândit ce mai faci, frățior meu, în această zi minunată? Ia auzi, mă! Da, eu nu sunt așa de norocos ca tine, frate. Pe unde ai mai ajuns? Unde umble? Ce să fac, bă, frățioare? Să bine frumos acasă, să pe balcon, stau la soare, ce pasă, frate? Mai am o săptămână până iau banii, ăștia ne-au lăsat acasă, ne plătesc. Ce să fac? Viață, frate, nu știu, da. Oh, bun, ți-au făcut contracte alea. Nu știi tu pe frățiorul tău, frate, nu știi tu pe el, frate. Am contract de 2 ani. Îți bine, frate, acolo am familia mea, acolo, înțelegi? Mergem toți, mâncăm, bem, super, frate. Da. Mulțumim, frate. Ia stai așa. Dă și mie 2 milioane. Ce mă? Dar la ce-ți trebuie bani în carantină, frate? Păi ai sau n-ai? Da. Bine, hai că ți-i trimit acum, îi dai tu săptămâna viitoare, da? Bine, frate, mersi mult, frate. Bă, super tare, mersi mult, hai, te pup, pa, ceau. Ce mai faci, mă, Ionuț, mă?